Bine v-am regăsit la un nou mirobolant episod de Roblox Doors. Ei bine, s-a făcut un nou update și avem acum floor 2, adică etajul 2. Sunt cu o grămadă de abonați pe aici. Ia vezi ce frumos se vede prin geam, cum plouă afară. Prea tare, mă. Ok, ideea este că acest Roblox floor 2, ci că este mult mai tare, mult mai horror, mult mai greu. Ia vezi-l pe Alex Barbașan, care are și el mărciu din joc. Mai era încă un abonat acolo care avea mărciu. Da, ideea este că ci că sunt și creaturi noi, mai multe nu știu, îmi scrieți voi în secțiunea de comentarii dacă greșesc câte ceva, cu siguranță voi greși, e prima dată ever când joc Roblox Floor 2 și vreau să învăț împreună cu voi aici pe episod, să ne distrăm, să mă sperii de chestiile noi, știu că acțiunea este într-o mină ceva, dar mai multe descoperim pe episod, nu uitați de like-ul la blană, subscribe-ul la blană, clonțopelu și cel mai blană mărci. Îl găsiți pe nocivanu.ro, unde găsiți mărciu cu Nocivanu împărat și celelalte modele pe primul link din descriere. Ok, acestea fiind spuse, cred că suntem pur și simplu pregătiți de floor 2. Am zis că pentru început, change floor. Ok, intru aici. Huh? The mines. Păi și? Îți dă eu create? Ah, și fii atent, joc singur. Bun. Vreau să jucăm singuri, prima dată le-am zis și la abonați că s-au strâns o groază acolo, o să dau un try 2 singur, după care o să mă joc și cu abonați. Pentru că cu siguranță vom avea nevoie. Nu știu exact, știu că s-a adăugat totuși un fel de scrici, care n-am idee cum se oprește. Știu că mai sunt și ceva lilieci, dar atât. Pur și simplu asta e tot ce știu. Așa că împreună vom explora. Se aud sunete! Atenție la neatenție! Hopa, ce cumpărăm de toate? Pot să cumpăr de toate? Dă frate de toate la început, ce o fi, o fi? 39... Lasă-mă că... Mă, eu iau tot! 600 de bănuți, probabil am făcut o mare greșeală, dar... Ah, ok, continuă povestea! Aha... Știți că ne urmărea Figure, sper să nu-i greșesc numele. Ultima dată am ajuns în lift. Și acum picăm cu liftul. The mines, minele. Deci am ajuns în niște mine. Uite, mă, dar cum picăm noi la floor 2? Sunt numerotate invers, floor 1 și floor 2? Sau ăla nu era floor 1? În fine, ce contează? Bun, cred că e jocul dat prea tare? Nu contează, lasă-l așa să ne speriem. Ce avem aici? Ține apăsat. A, ne trebuie becuri acolo, am înțeles. Yo! Mamă, mi-a dat jumpscare. Ok, o să las sunetul atât de tare sau să-l dau mai încet? Merge, mă, măcar la jumate, lasă-l așa. Ok, îmi place momentan cum se prezintă. Mi-am luat bandaj? Aaa, și pot ține bandajele aici. Bă, cât de tare e itemul ăsta. Ok, cu asta facem dita mai lumina. Asta e din nou de lumină și cred că... A, da, stă tot timpul aprinsă. O putem stinge așa și mai avem încă o lumină. Păi suntem... Deci fiți atenți. Stau așa cu flashlight-ul pe cap, ca un adevărat miner, plus că mai activez și dita mai asta. Momentan, lasă-le așa. Avem și revive-uri, 5 revive-uri rămase. A, mai pot lua chestii, fii atent. Păi și câte pot avea în total? Ce e asta? A, ok. E lumină pe care o poți arunca ca pe o grenadă. Fii atent că mai aveam în portal. Ce să mai iau, mă, că am lanternă, am tot ce pot să-mi doresc vreodată. Și aici găsim orice chestie. O, dar vezi că sunt foarte multe iteme. Am înțeles că ar fi greu jocul, dar fii atent că sunt milionar. Am orice mi-aș putea dori. E easy game. Dacă bagi banul, aparent pare a fi easy game. Aici am ratat ceva? Bă, nu o să mă arunc acolo. Mai bine nu, totuși. Bun, și avem aici un minecart. Ia să vedem. E direct din Minecraft. Minecart. Mai avem ceva aici. O brichetă. Ok. Și am crezut că pot să iau și aia, nu pot. Bun. Îmi trebuie power. Deci nu avem electricitate. Păi ok, și unde găsesc eu becurile respective? Îmi trebuie niște becuri. N-am găsit niciun bec până acum. Glumești? Oare... Aaa, pot fi și aici, mă. Păi zi așa, frățiorul.
Zi așa că nu înțeleg eu din prima. Deși astea pot fi explorate. Aha. Înseamnă că aici avem noi becurile. Mai avem și din ăstea, gata, suntem blindați. Deci ăsta este lobby room-ul, cum ar veni, cum avem și în floor 1. Ok, gata, easy, tragem maneta. Și acum avem generatorul care generează electricitate, logic. Iar cu această electricitate putem începe efectiv jocul. Ăsta este lobby-ul. Aha. Nivel 1 din floor 2. Și acum am deschis noi frumos aici. Și suntem la camera 101. Dacă vă place și vreți o întreagă serie, dacă vreți chiar să și joc cu diversi oameni, să jucăm în duo, trio, vedem noi, like-ul blană, l-aș aprecia enormos. Chiar l-aș aprecia. Cu cât mai multe like-uri, cu atât mai rapid o să postăm un alt episod. Eu tot strâng de-astea. O să postăm un alt episod din Roblox Floor 2. Bun, se strâng încă bănuți, bine de știut. Să nu ratăm chestii. Mamă, și asta e o singură încăpere? Asta e camera 101? E gigantică. Stai că m-am pierdut. Unde am ajuns aici, frate? Ok. Piulițe. Acolo nu sunt sertare. Wow, wow, wow. Da, aparent putem arunca acolo. Da. Așa, aici decidem unde să meargă minecart-ul. Ok. Păi pe stânga o să pice unde am aruncat noi, iar pe dreapta cred că o să distrugă chestia aia. Ia. Go, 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 go! Și... Da, corect. Corect, corect, corect. Aha. Hai, și putem lua... Mă, cum o pot ascunde în ăsta? Am, am ascuns în cel de lângă. M-am și speriat. Mai avem un bandaj. Și avem full la bandaje, să nu uit să folosesc bandajele, că dacă mor cu bandajele, o să fac urât rău de tot. Avem patru alea de le aruncăm. Aha, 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 înțeleg, ok. Acolo nimic, 5 alea de le aruncăm. Hai să vedem ce mai avem pe aici, lutăm foarte, foarte repede. Mi se pare că uneori sunt drop frame-uri, sau mi se pare? Camera 102, scrieți acum în comentarii, puneți pauză și scrieți la ce cameră cred... Ia vezi scriciu, mă, ăsta e scriciu vechi. La ce ușă, la ce număr credeți că o să ajung cel mai departe din prima încercare? Unde, Doamne, ia m-am ajuns? Cine a apăsat? Îmi trebuie ce... Se aude că pășește cineva. Și băi, eu ce fac aici? Cum dau lianele la o parte? Help me! Da, nu cred că voi afla din primul run, dar hai să vedem cât de departe ajungem în primul run ever. Eu n-am mai jucat nici măcar o secundă în plus față de ce ați văzut voi pe episod. Am văzut câteva... Mă! Mă, da, și eu-s nebun. Văd ceva în dulap și deschid dulapul. Tare. Deci cum îl folosesc, mă? Bă, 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 bă. A, l-arunc pe jos. Oameni, ce stupid! Dar ce am făcut? Nu, deci trebuie să-l arunci pe jos și după aia să-l iei cu altceva. Hai că am învățat. De ce, Doamne, iartă, m-am deschis dulapul? Bă, frate, am 0 IQ! Am zis că cine știe dacă mă lasă să deschid așa, o fi ceva bun, nu? Nu! Ce trebuia să fac acolo? Sigur este o schemă. Să nu deschizi pur și simplu, trebuie să faci ceva anume. Ține-mă, Doamne, că am 0 IQ. Ok, continuând. E prima oară când joc. Am dreptul să fiu noob, ok? Ok? Nu râde de mine, măi. Wow. Ce pst, mă. Uite, dar nu văd nicăieri. Ce pst. Mă-mi dă schem. Opa. Ieși? A, iar cred că trebuie să... Ia dă tu ăsta așa. Așa. Măcar să vedem și noi ceva. Și dacă mă enervez eu suficient de tare, îi dau așa. Na, mă, na. A, dar pot aprinde astea? Nu, nu pot. Ok, lăsăm ăsta. Dar nici ăsta, mă, nu-i bine să lăsăm non-stop așa. Mai bine mergem. Asta e, mergem full, all in.
A, da, s-o spart acolo, e bine. Mă, ce? Mă, pica asta pe mine! Bă, nu e amuzant! Dacă pica asta pe mine și muream, mă enervam teribil. Dar, continuând, sper că nu vine un rush ceva. Ăla alt cum îl chema, că nici nu mai știu. Rush și ăla alt. Hai că mai știu eu cum îl chema. Ambush, măi, gata, mi-am amintit. Am stat o secundă să-mi amintesc. Deci, rush și ambush. Ambush parcă era ăla verde, iar rush era roșu, corect? Bun, deci momentan am ajuns destul de departe. Avem și revive-ul. Cred că după run-ul ăsta dăm un run cu abonații. Să se bucure și abonații că așteaptă acolo. Bun. Mă, dă-și tu un like dacă n-ai dat, măi, să facem noi episoade aici multe cu Flores. Ok, ăla-i. Ăla-i scriciu nou. Ce faci, șobolane? Deci poți să-l orbești. Ok. Ok. Care-i treaba cu chestia aia roșie? Eu nu mai deschid dulapul. Ok. Bă, dar vreau, mă, să-mi dea jumpscare-ul. Asta e, mi-asum. Și cum îl dau jos? Bă, dințosule, dă-te, mă, jos. It's just a prank. Ha. A, și fii atent că poți să arunc mai multe, mă. Le și dai mai departe oamenilor, știi? Tare, tare. Deci poți da heal-ul altora. Interesant, hai că învățăm lucruri. Mă, îmi place, până acum chiar îmi place. N-am de ce să zic că nu-mi place. Este mai complex. Și pare un pic mai creepy, mai ales că sunt mai mulți monștri. E monstrul ăla din dulap momentan. E nou Screech. Suntem la camera 107. E tare. Trebuie să fim atenți că și aici există rush și ambush. Ok. Bun. Deschidem noi tot și ne uităm cu mare, mare atenție dacă o fi ceva. Mă, chiar goale toate? Uite, îmi place ideea asta că sunt locăre, știi? Adică e mai tare așa. Cu locăre din astea. Opa. Vine ceva, mă? Pa, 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 pa. Am auzit ceva. It's just a prank, bro. Eu nu mă duc acolo. Ok. Pietre. Mă gândeam, oare ce-i găsi eu după ușa asta? Pietre. Ok. Hopa. Încă o zonă din asta. Mă, dar cum deschidem noi ăstea? Ne trebuie ceva, o foarfecă, o rangă, o ceva. Cum putem distruge noi niște liane? Să le dăm focoare? Ar fi o idee. Îți dai seama că acolo probabil e loot foarte bun. 109. Bă, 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 bă! Ok. Vine. That was pretty nice. A fost mai ușor decât credeam. Ăsta a fost rush, nu? Da, sigur a fost rush. Hopa. Ce zici, mă, scrici? Te pupici. Am crezut că mai vine unul. Ce zici, mă, scrici? Scriciu meu drag și scump. Ce avem aici? Un mare nimic. Yay! Bun, bun, bun. Asta e că mai sunt aici. Ia vezi. Da, mă, da. Mai putem arunca și noi un dăsta așa la mișto. Hop. Și, a, fii atent, sunt de culori diferite. Cum nimerești? Șmecher, că-ți face așa... îți dă un alt vibe la joc, știi? Îmi place. Chiar îmi place. Te ține lumina asta, n-ai probleme. N-ai nicio problemă vreodată.
Doar că trebuie să bagi bani. Ok, cele mai OP chestii mi se par bandage kit-ul ăsta sau cum s-o numi el și reflectorul ăsta. E șmecher rău reflectorul. Te ține. N-ai treabă. Găsești o baterie ceva. Bun. Camera 111. Ce zici, mă, scrici? Vezi că scriciul parcă e destul de ușor de... de oprit. Stai că eu vorbesc pe ei și dacă îmi vine un ambush sau un rush... Opa! Stai un pic. Camera 112. Poliția pe zonă. Un mare nimic... Mă, du-te, mă, lasă-mă! Tot pst, pst, pst. Trebuie să fim atenți. Atenție la neatenție. Eu vreau să lutez. Ce treabă ai tu cu mine? Hai mă, lasă-mă. Ce s-a întâmplat? Am văzut ceva. Fiate, mă pot băga în tomberon. Ok, asta-i tare. Da. Probabil mai bine mă duceam la... camera 112. Cred că mai bine nu mai îmi pierd bateria aici, dar ce să vezi? Nu mă pot abține. A, 10 din 10 poți doar. Păi fii atent, atunci facem așa. Hop. Ok. Și o luăm și pe asta. Măcar să o folosim. Da. Se pare că am cam consumat bateria. Însă avem de toate, nu ne speriem. Bun, însă asta e cea mai bună. Mă, ce? Ok, cred că aici morim. O, e figur. Îl aud. O, tu glumești? Yo! E figur. Păi și ce fac eu aici, mă, că nu știu nimic. Care-i schema aici? Ok, din câte știu eu, din câte mi-amintesc, figure... Dar numai că trebuie să coborăm la el. Păi, dar cum îl las eu așa? Figure nu vede, dar aude și miroase, parcă. Păi și dacă el e acolo jo... Oh my god. Fii atent că nu te mai poți întoarce. Ce să-i aruncăm noi o lumină? Cum ajungem, mă, la el? A, nu putem pica la el? E doar așa la mișto? Nu, mă, trebuie să fie o schemă. De ce ar fi niște minecart-uri aici? Au cum să fie inutile. Poate ajungem noi... Ia, ia, stai un pic. Sunt trei. Trei minecart-uri aici. Care-i schema? Nu înțeleg. Pot face ceva cu minecart-urile astea? Poate îl pot bloca, mă, cumva. Fii atent că eu mi-am blocat accesul. Dar nu știu dacă se coboară. A mers mai departe. Îmi spuneți voi dacă trebuia să fac ceva anume. Sau poate doar mă pregătește pentru o posibilă luptă cu el, știi? Figure, figure, figure. Ok, mai avem o asta, dar nu putem să o luăm. Bă, dar nu prea e loot. Mă bucuram eu la început că e o grămadă de loot. Dar nu mai prea este. Opa, baterie. Perfect. Nu, trebuia să... Ah, come on. Trebuia să țin pentru reflector. Deși poate mai bine cu bateria, cu lanterna normală. Stai că s-o deschis și eu nici nu voiam. Niște bănuți acolo. Înseamnă că poate la camera 150 ajungem la shop. Bă, se aude ceva aici. Bă, se muște. Sunt atrase de lumină, fii atent. Vezi că atacă... atacă lumina. Mă, dar ce se aude? Pe lângă muștele astea se mai aude ceva. Sau ele creează zgomotul ăsta? Mă, eu aud că se sparg becuri. Au! Chestia perfecte pentru muște. Bă, le-o distrus-o!
N-are cum! Așa rapid! Bun. Bă, dar ce se aude, frate? Muștele astea fac așa urât! Eu nu pot să cred așa ceva. Sau mai e... Ai, ai, ai! Doamne, ce m-am speriat ăsta, de unde a venit? Ok, mi-arată, fii atent. Ah, dar unde trebuie? Hai să vedem. Înaintăm cu astea momentan că... Ce sunt ouăle alea? Bă, voi credeți că ajung din prima la 115? Și nici n-am murit măcar. Toni sunt... Op! Bă, dar nu-l mai auzi acum? I don't believe my eyes. Ok. Fii atent că sunt bine rău pe looting. Am găsit și o groază de bani. Mă, eu trebuie să fiu atent, mă, că... Îmi vine scriciul ăla, mă. Cum n-am murit încă? Cum sunt atât de OP? Mai sunt ceva pe aici? Chestii? Da, un bandaj. Ok. Bă, dar se gata foarte repede bateria. Cum de la 115 la 119? Ha? N-are mă cum. A, bine. Deci dacă intram pe acolo muream, să înțeleg, sau ceva. Ok, o să încerc să avansez cât mai mult, pentru că ceva îmi spune că imediat voi... Muri! Dar nu te-am văzut, mă, șobolane! Firar tu de șobolan, micuț! Ai, ai, ai! Nu l-am văzut, mă, pur și simplu nu l-am văzut. Trebuie să fii atent pe tavan acum. Deci după ce ești urmărit de figuri, de... toate alea, trebuie să mai fii atent și pe tavan. Doamne. Am luat și eu o comandă, că mi-am pus o comandă de mâncare și măcar n-am murit, Doamne ajută, vreo 5 minute am lipsit. Tare, deci poți rămâne și pe loc. Am înțeles care e ideea și cu entitatea roșie din dulap. Practic, nu te mai lasă să intri în dulap, știi? Să te ascunzi. Tare, rău de tot. Hai să vedem ce mai avem pe aici, un bandaj, încă o din asta, nu știu cum să-i zic, o lumină aruncătoare. O lumină aruncată aruncătoare, ok? Pe aici nu mai sunt alte cufere sau ceva. Bun. Ce zici, mă, al meu? Faza e în felul următor. Nu o să dau revive dacă e să mor, pentru că vreau să joc o tură și cu abonați. Însă, nu mă așteptam să rezist atât de mult. Chiar nu mă așteptam. Ia vezi cât de ușor îl prind și pe scrici. Am înțeles că e mai greu jocul, dar mie momentan nu mi se pare atât de greu. Acum, într-adevăr, nici n-am ajuns departe, doar la 118. Poate am și avut noroc să nu se spawneze ce știi ce entități, ce știi ce chestii. Și pe lângă toate acestea, am și cumpărat o groază de chestii. Adică dacă intri free to play, e greu. Dar, na, opa. Da, ce fac aici? Hai, că eu cred că am avut mare noroc, doar atât. Ce, Doamne... Ce se întâmplă, bă? E cratere aici, sunt în vulcan, unde sunt? Cum nu-mi scade viață? Să mor. Mă, ce se întâmplă? De unde să știu că ajung la figuri și ce fac aici? Nu, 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 Doamne, iartă-mă. Bă, nu mă lasă în pace. Hai, sictir. Mă, cum știe unde merg? Ești orb, n-ar trebui să vezi nimic. Ce, Doamne, iartă-mă, sunt astea. Ha, bă, lasă-ne. Tu te bă de aici, că-ți dau cu asta în cap. Ok, și pur și simplu doar trec mai departe? Că am văzut că e o ușă acolo. Na, care era? Bă, eu cred că e 100...
Doamne ajută. Deci nu-mi vine să cred că am trecut până și de figuri. Un noroc incredibil a fost acolo, că nu m-a atacat și nu m-a prins. Bă, sper că nu vine pe aici. Bă, tu vii pe aici, mă? Bă, șobolane. Închide-i, mă, ușa la șobolanul ăsta, că îi dau cu lanterna asta în cap. Pleacă, bă, urâtule! Ești urât cu spume, pleacă, mă, de aici, că-ți dau să mănânci la... Du-te, bă, și tu! Te alea cu figuri tu! A, psst, psst! Hai, sectier și tu! Sunt pornit, mă, pe ei azi. Nu mi se pare incredibil, first try. Eu promit că n-am mai jucat. V-am zis, m-am uitat foarte puțin. Extrem de puțin. Da, să mor. Hai că sunt mort. Sunt prea bun. Am văzut verde, credeam că... Stai un pic că s-ar putea să fie scriciu alb pe aici. Scriciu de zăpadă. Asta e că este la alte. E frate so. Mă, firar, voi de șobolan, vă bateți voi joc de mine aici, mă? Mă, dar nu v-ar fi puțină rușine, mă, șobolanilor? Chiar că arată ca niște șobolani. Scriciurile. Are el, bă, parcă nu era, mă, suficient scriciul ăsta normal. Uite-l pe ăsta. Trebuia să mai vină și ălalalt. Da, mă, da, ne trebuie 9-14.000 de scriciuri. S-o gândi bine creatorul dorsului. Jocul ăsta o deveni mai enervant. Nu știu dacă mai e greu momentan, nu-mi dau seama dacă e mai greu sau nu. Că am trecut destul de bine. Mamă, cred că vine ăla. Ambush-ul. Bă, e clar mai complex. Adică uite-te și tu, e cu minecart-uri. Cu carturi, de-astea nu-s minecart-uri, dar o să le zic eu mereu. Minecart-uri. Na, le împingi, le... Cine mai înțelege ceva de aici? Mă, că eu vreau să joc și cu abonații. Păi spuneți-mi, vă rog frumos, cum facem aici? Cum... A, aici nu sunt chesturi. Ok, interesant. Cum facem, că nu înțeleg. Da, chiar nu-mi sare un scriș de ăla. Eu nici nu mai țin minte numărul camerelor. Doar merg în față și am noroc suprem. A, bine, acum știu că era 124 cealaltă. Deci trebuie să mergem la 125, care e în partea aia acolo. Dar mai lutăm și noi câte ceva. Dacă om putea, dacă o mai găsi ceva. Unde ești, mă, scriciule, că știu că mă vânezi. Șobolan de pădure ce ești. Bun, 125. Bă, nu credeam că ajung la 125. Chiar sunt curios ce ați scris voi în comentarii, că v-am zis mai înainte. Dacă încă n-ați scris, scrieți și voi în comentarii până la ce ușă credeți că ajung fără revive. Că nici nu mai dau revive-ul. Bine, mă, cu paiangă în cu alea. Iar îmi vine, mă? Nu vine nimeni. Ok? Nu știu de ce m-am blocat un pic, dar mi-a dat eroare creierul. Nu vreau să mai consum lumina. Bun, hai, mai dăm ceva bun. Te rog eu frumos. Nu mai fă, mă, troll. Dă ceva bun ca lumea. Păi și eu mai văd ce e acolo. A, chiar văd. Nimic. Un mare nimic. Mulțumesc. Apreciez. Am deschis 43 de locări. Nimic. Asta a fost norocul meu la loot. Hai, mă. O să dau o tură și cu abonații. Bă, chiar pare... Pare easy momentan. Știi ce zic? Adică chiar și fără lumină, nu mi se pare că mi-a dat un boost atât de mare. Bandaje nu prea am folosit atât de multe. Adică, da, am folosit într-adevăr, m-au ajutat mult itemele. Dar eu cred că nu muream încă. Eu acum deja pare invincibil cu atâtea bandaje. Poate termin jocul, hai că îl termin. Hai că mi-apare un monstru de la de nu-l înțeleg. Ba, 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 ba. Care, mă, pâsâie, mă? Ok. Vreau să-mi umplu și eu viața.
Mă, dar muștele astea distrug prea ușor luminile. Voi ați observat? Da, mă, de ce ele fac zgomotul ăsta urât? Că nu știam înainte. Care ești, mă? Da, aici tot ce poți să faci e să te grăbești. Să ieși din zona asta. E dacă vrei cel mai înțelept lucru. De acolo am venit eu. Aici ar trebui să fie camera, nu? Da. Oborâm, bă. Doamne, jocul ăsta chiar mă impresionează. Nu mă simt în Roblox Doors. 130, bă, dar prea bun. Opa. Hai să nu ne batem în joc. Aba, trebuie să oprim aici. Deci am ajuns la 130. Asta e tot 130, deci nu e aia. Aici 133, deci nu e asta. Trebuie doar să ții minte numărul încăperii. Să nu dai mare fail. Nu mă mai duc acolo, că oricum nu pot să deschid. Adică chiar n-are sens să mai îmi pierd timpul. Din nou și aici. Hai mă, totuși să vedem că poate pot deschide eu. Poate am puterea. Sau poate sunt alte chestii, ia. Ce-o vezi? Aaa, deci așa se face. Ok. Pe ce am luat, mă? O să iau scrisoarea aia. Deci 6 iteme pot. Păi și fii atent acum, cu asta cred că pot tăia lianele. Să văd și eu ce loot avem. Te rog, zi-mi că sunt chesturi aici. Da, bă. Așa merge treaba, mă. Ce am găsit aici? Ce, Doamne, iartă-mă, aia. Ok, am găsit pills. Bă, las-o. Păi și ce fac cu asta? Ce fac cu laserul ăsta? Nu, nu acolo. Ce fac verișorul meu cu laserul ăsta? Cred că pot să omor muștele, fii atent de nu. Am eu așa o vagă impresie. Deci dacă eu pot omorâ muștele cu nebunia asta de laser, sunt zeu. Se aud pași non-stop. Nu o dai. Păi și acum? Mă, n-are sens. Am intrat în camera numărul 130. Păi și cum ajung la 131? Băi, eu mă duc aici, bă. A, uite-mă, 131. Doamne. Deja trolez, deja se vede că vreau să joc și cu abonații. Le-am zis că dau un run rapid. Păi nu, că dau un run cu abonații de chiar rapid. Ba, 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 ba! Ok. Floare la ureche. Iar dau de figure, mă? Deci chestia asta mă atenționează că urmează figure? Sau ce să înțeleg? Sau mă avertizează că gen urmează ceva rău de tot? Da, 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 zi! Zi, mă, boy, zi! De ce mă pâsâi? Psst! Da, mi se pare incredibil că am ajuns atât de departe. Cât de departe... Cât de departe, cât de departe aș fugi pe pământ, aș întoarce la tine. Care, mă, pâsâie dublu, mă? O fi vreun pâsâilă de la pe aici? 136. Noi fain. Naiba, mai știi, a. A, e ăsta, mă. Nu mai știu cum se numește. Întoarcilă ăsta. Când mă pune el să mă tot întorc. Cum se numea, mă, ăsta, că i-am uitat numele. Puneți minutul și ziceți numele, că nu mai știu. Da, mă, da, te știu pe tine. Ești tu tare, da, mă, da. Hackere. Zine, mă, cum te cheamă. Păi n-am timp să mai... Păi și ce fac? Oh my... Gata, am înțeles ce trebuie să fac. Ba, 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 ba.
Dacă eu scap de asta. Oamne, m-am posedat. Te rog, lasă-mă, lasă-mă. Păi lasă-mă, bă, în pace să ajung la ușă. Șobolanule. Gata, mă, că am trecut. Bă, frate. Ce vrei, mă? De tine nu mă mai sperie. Tam, nu mă mai sperie o secundă de tine. Șobolan de pădure ce ești. Nu ne mai dă și nouă bate... No, acum... Problem. Cine mai știe ușa? Bă, 140 sigur nu e. Asta pot să bag mâna în foc, că nu e. 138. Bun. Let's go. Mai am și noroc. Care ești, mă, pâsâilă? Zi. Zine, ce vrei să ne zici de nepâsâi? El ne pâsâie, mă. Ps, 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 ps. Ok, credeam că e o baterie acolo, nu știu de ce mi s-a părut. Deci 138. 139. Dacă ajung la 150, sunt regele suprem. Hopa! Ce vrei, mă? Vezi că trebuie să fugim de Sic. Parcă Sic îl chema, nu? Hide and Sic. Ia, bă, 141. Hopa! Mamă, bă! Bă! De ce are 43.000 de picioare? Ah, n-are. Mi se părea că-i... Ok, las așa. Ok. Mi se părea că... Că-i paiangăn. Let's go, 143. Deși mi-arată zona. Măi, noob! E prea noob! Sunt prea pro player! Periferia că vine Nocivanum. Mă, sunt prea bun. De ce mi-arată drumul? Nu înțeleg. Ha? Ar fi fost mult mai greu dacă nu mi-arăta drumul. Dar nu înțeleg de ce mi-l arată. Poate că e prima oară ever, știi? Ba, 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 ba. Problem. Ce se întâmplă? Sunt cu minecart-ul. A, cred că trebuia să apăs pe ceva, dar nu știu pe ce. A. A. Sunt prea bun. Bă. Doamne. Ok, deci am ajuns până la ușa 143, cred. Da, deci trebuia să țin shift-ul acolo, dar nu înțeleg că l-am ținut și după aia tot m-am lovit. Cred că uneori trebuie să dai space să sari. Adică anumite chestii sunt jos, altele sunt... Deci ori trebuie să te lași, ori trebuie să sari, ceva în genul ăsta. N-am înțeles încă exact. M-am lăudat prea repede, aparent. Dar nu mă gândeam că o să mă bage și în minecart. Însă a fost tare. Hai să dăm un run rapid cu abonații dacă pot, că nu știu exact. Deci dau... uite, până la 149 am ajuns. Ce tare. Bun, mă întorc în lobby. Și vreau să joc una cu abonații, dar nu știu cum. Ia să vedem. Gata, mă, ia. Pot intra pe mine abonații oare? Vă aștept. Sunt 12 locuri. Ia. Sper că le apare și acolo. Deci jucăm cu David, care are mărciu. Dacă nu intră lumea, zice că nu e recomandat cu mai mult de 4 persoane să joci. Eu am pus 12. Dai, mă, să-i anunț. Vă aștept pe toți la un match pe floor 2. Sunt 12 locuri. Hai să vedem. Încă o dată creăm, vedeți? Zice not recommended. Ok, ia. Yeah. Hai să vedem. A intrat David. Gata, mă, intră lumea. Let's go. A zis că joc cu ei, am zis. Am ajuns până la ușa 149 solo first try. Da, jucăm în 3, mă, ce să zic. De ce nu dă lumea join? Mai dă o dată, ieși. Stai, mă, că era plin de abonați înainte. Deși am pus o groază de locuri, ce să vezi, nu puteau abonații să intre, le-am explicat, în fine. Bun, hai să vedem cum o să fie, deși
Nu mă dau așa, confirmă direct. Nu îmi iau absolut nimic. Oricum jucăm în 4. Practic e maximul pe care... Da, David o să apare în video. Ia să-i scriem aici. Mai știu pe ce dădeam să scriu. Da, în fine, o să te vezi pe video. Bun. Mai am lanterna. Păi măcar iau lanterna aia. Acum e fiecare pentru el. Dăm speedrun. Pur și simplu dăm speedrun. Ok, luăm frumos lanterna și m-am dus la speedrun. Avem cel puțin 2 abonați. Cred că și fata care a intrat este abonată. Vedem, au intrat mai mulți înainte, dar nu le-a mai mers după. Nu știu, m-am chinuit să intre cât mai mulți. Dar, na, cine a putut a intra, cine nu, nu. Erau mai mulți abonați, vreo 6-7 care voiau să intre. Bun, ia vezi că am găsit brichetă. Perfect. Ăsta are un covric pe spate. Ce zici? Ok. A găsit cineva becurile? Niciun bec? No way. N-am găsit niciun bec eu. Mă sper să știe abonații să joace. Că dacă nu ne încurcăm unii pe alții. Unde-s becurile? Ha? Nu s-a găsit niciunul? Uite o lanternă pe jos. Gata, am făcut switch-ul. Asta avea și ceva baterie. S-a găsit unul. Mai trebuie unul. Na bun. Unde ar putea fi oare? A, uite aici mai sunt. Cum mă, nu e aici? Mă așteptam să fie aici. Putem prin apă? A, da. Ia uite aici. Vedeam ceva albastru. Aici mai sunt două. Uite-l, mă. Deci 4 oameni. Cred că ne-am chinuit mai mult decât m-am chinuit eu la început. Singur. Amuzant rău de tot. Punem repede becul și hai să vedem cât de repede murim. O să încerc tryhard, vă dați seama. Mai mult mă joc să se bucure și abonații că jucăm cu ei. Pentru că deja episodul ăsta are 42 de minute. Probabil voi vă bucurați, dar deja e destul de mare. Dă-l încolo de episod. Eu nu mă așteptam să rezist atât de mult. Până la ușa 149. Păi mai aveam încă 51 de uși. La jumătatea jocului am ajuns. Ireal. Nu, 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 nu. Care mă pusie, mă? Pe mine mă pusie. Lasă-l încolo. Bă, mă trolează abonații. Bun. Hai că eu deja sunt pro player. Ha! Doamne, i-am dat un minecart de l-am zburat. Mai departe. N-avem nimic pe aici. Se dă speedrun. Tura aceasta se dă speedrun. 102. Hai să vedem cât de departe putem ajunge. Bun. Probabil... Ha? Aici văd că n-are sens pe nicio parte. Unde am ajuns, bă? Parcă văd că mor în câteva secunde. Nice. Cuferele alea sunt foarte valoroase, pentru că mereu îți dă ceva. Mai niște bănuți pe aici, mai un cufăr cu o baterie, frumos. Bun. Însă nu înțeleg în ce direcție trebuie să mergem. Hai să vedem. Aici ne trebuie foarfece, probabil. Du-te, bă. Nu cred că am găsit foarfece. Let's go. Prea norocos. Deci fii atent, foarfecele le poți găsi oriunde. Adică la orice nivel, nu doar late game, știi? Însă nu știu pe unde mergem noi acum. Mă, ce fac abonații? Că pare că se țin doar după mine. 103. Let's go. Speedrun am zis. Psst. Da, mă, da. Unde ești? 104. Să vezi la primul oraș sau ambush. Să vezi cum ne ducem. Ce-i, mă? E pâsâie și pe ei. Ok, nimic pe aici. 105? Da. Pâsâilă. What? Ai ăsta micu. I-am dat orbire, am. 106, bun. Ice, prima oară când dau de el. Ok. N-am dat de ice până acum.
Ba. Care râde, mă? What? Vine Ice către noi sau mi se pare mie? Da, am cam trebuie bandaj. Că m-am uitat la Ice Canubu. Mersi pentru bandaj. Cere și ți se va da. Cam așa funcționează. Da, trebuie să dăm speedrun, am zis. Ăsta e singurul meu scop. Bandaj vreau. Nu, mă, nu. Bandaj, am zis, nu. Șerp de ăștia, paiangăni. Salut. Ia vezi, bum. Ceva aici, ceva aici, nu, ceva aici. Da, niște bani, baterie. Baterie, baterie, foc, foc, foc. Luptăm și noi așa rapid. Ce-om putea, ce va fi, ce nu va fi. Ce-am mai luat, ce n-am mai luat. Dacă dăm de muște, sunt perfecte luminile astea de aruncat. Bun. Verificăm și noi. Era o brichetă acolo, dar n-o luat-o. Oi, trebuie lui brichetă. Bun, ia aici, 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 aici. Bandaj. Dă bă bandaj. Bun. Am mai luat și eu brichetă. Sunt curios, dacă ajungem tot la ușa... Opa. A, nu era nimic. Dacă ajungem tot la ușa 149 minim, suntem prea boși. Va avea episodul 2 ore. Ai. Am auzit pe ăla, micu. Mă, deci se aude dacă ești atent. Dar nu știu pe unde... Ia, un stop. Ia, aici de aici se auzea, mă. Deci poți să-l jucuiești destul de ușor. Păi și am venit degeaba. Cu ăsta îmi sare în cap. Nimic aici. Ok. Mă, noi am pierdut... am pierdut-o pe fata aia de la început. Am mai rămas 3 din 4. Aha! Chiar am auzit. 110. E clară treaba. Bă, dar de ce mă atacă pe mine încă? Muștilim! Ok. Am dat acolo lumina. Fițar musca să-ți fie. Yo! Da, mă, da! Ha, bă, pe bune! Iar găsim de-asta, luați-l voi! Deci, da, trebuie verificată fiecare zonă din asta cu plante. Pentru că uneori găsești foarfeca. Alteori găsești... Ba. Alteori găsești... Aici trebuie, mă? Chesturi. Doamne, nu... A, uite aici. Trebuie să fie chesturi. Bă! Fițar scriciu să-ți fie de râs. Hai să vedem ce avem. Let's go. Ia! Avem laserul. Vreau să-l testăm. Du-te, bă, lasă-mă. Am găsit până și crucea. Unde sunteți, mă? Pișii? Nu-mi dau seama dacă... Poate nu pe ele, mă. Sau e foarte greu să pui ținta pe ele. Doamne, nu înțeleg unde sunt, pur și simplu. Hai, ia să vedem așa. Nu, deci fii atent, dau asta. Hai mă, lasă-mă. Și nu mai vin? Avem o problemă. N-am nicio idee pe unde trebuie să merg. Unde-i, mă? Bă, chiar n-am nicio idee unde sunt. Vezi că găsesc viață. Sunt prea bine. Ce mai avem? What? Cum a adus, mă, aici? O înaintat ei, știi? Ia super? Știi exact ce fac cu treaba asta, dar... În fine. Să zicem. 115. Continuăm. Mă duc, mă, nici nu mai stau. Bă, m-am dus de m-am înnebunit. O, mai stau, frate, la discuții. Am plecat direct. 116. Nu vine, nu? Nu vine nimeni. 117. Niște bănuți. Sunt mort.
jur că nu l-am auzit. Come on! L-am auzit mult prea târziu și nu mai aveam timp să mă întorc. Am crezut că poate o să-l găsesc în următoarea cameră. Asta e. Oricum, a fost un... a murit și David. Da. A fost un run destul de bun, zic eu. Mai ales primul a fost incredibil de bun. Nu uitați de like-ul blană, subscribe-ul blană, clonțopelul. Mă duc și eu să mănânc ceva. Dacă mai vreți să facem și episoade solo în care progresez cât mai mult, încercând să termin jocul. Și... dacă vreți o să facem și episoade în care mă joc cu încă cineva, duo, trio, vedem, invităm mai multă lume. Poate chiar jucăm Doors Floor 2 cu mai mulți membri din Ratopia. Toate cele bune, nu uitați de mărciu blană pe nocivano.ro unde găsiți tricouri, hanorace, ghiozdane cu Nocivanul împărat, toate nebunile posibile, inclusiv cu celelalte modele pe primul link din descriere. Toate cele bune și pa!